Ciao, sunt Marlen, fata unei de asăvări urbane. Dar mie azi mi s-a făcut foame, dar foarte foame. Și poftă de niște ardei umpluți. Așa că am ales să fac rețeta străbunicii Buia și fierți și la cuptor. Și uitați ce faine au ieșit. Eu una abia aștept să mă bag în ei, sunt sigur că și voi. Așa că hai să ne apucăm de ei și să mâncăm bine. Hai să vedem de ce avem nevoie pentru această rețetă. În primul rând de ardei, noi aici am cam 9-10 ardei. 1 kg de carne, pentru că pe ardei o să vină cam 100 g de carne. 100 g de orez, ulei, piper, sare, paprika, frunză de țelină, verdeață, aici avem pătrunjel, o ceapă, roșie și suc de roșii, pasata muti. O recomand din tot sufletul pentru că am fost la ei la fabrică la Parma. Începem prin a căli ceapa cu orezul. În prima fază punem niște ulei, punem ceapa. Întâi punem ceapa și orezul cam după 2 minute. Și la ceapă întotdeauna punem un praf de sare. Și praful de sare. Sarea ajută la eliminarea apei din țesuturile cepei și previne prăjirea ei. Ce vrem de fapt să facem? Să facem cu ea, o sotăm cât să devină sticloasă. Chiar și după ce o tăiați, va ataca înapoi când vă așteptați mai puțin. Așa e în bucătărie. Plângi, fătul meu, de la ceapă. Niciodată pentru alții, pentru ceapă, da. Începe să facă ceapa scandal pe aici. Totul e să nu se ardă, să nu se coloreze, să nu devină aurie sau roșcată sau așa, că nu ne place, aia nu devine indigestă. Da, orezul se pune uscat, nu cu apă, nu trebuie spălat, nu pățim nimic, nici italienii nu spală orezul pentru risotto. Amidonul de pe orez ajută la legarea compoziției de ardei, umpluți de sarmale, ca să exact aceeași compoziție. Pentru că nu e așa, nici la sarmale, nici la ardei umpluți, nu se pune ou, că nu e nevoie, ou întărește compozițiile. E gata. A ajuns sticloasă cum trebuie. Acum ar fi timpul să tragem de pe foc. Până se răcesc ceapa și cu orezul, e timpul să curățăm ardei. Pe care i-am spălat în prealabil. Da. Tăiem căpăcele, da. Scoatem semințele. Și îl și scuturăm să cadă bine tot din el. Așa, și în mod normal ar trebui să decupați și asta, numai că mie mi-a ieșit direct așa. Da. La altele trebuie lucrat cu cuțitul. Și avem deja 2 ardei. Procedăm similar cu toți. Am tocat și pătrunjelul. Acum, haideți să ne apucăm de carne. Am carnea, în cazul nostru de porc, dar se poate face și cu amestec de porc cu vită sau pui. Și adăugăm verdeața, ca să facem și loc. Uite că știe Marlen, cu dosul cuțitului se dă pe tocător, nu distrugem lama, partea cu care tăiem. Bravo! Asta e un pont pentru tinerele gospodine. Ceapa călită și cu orezul. Care s-au răcorit între timp, nu? Nu mai fierbinți. Da, pentru că încă mai scălduțe, dar până am curățat ardei, până am tocat pătrunjelul. Acum ce am pus toate astea, trebuie să dăm și gust. Cării punem sare. De 3 ori atâta. Încă o dată, mai puțin, dar încă o dată. Așa. Să fie tot și este 1 kg de carne. Exact. Boia poți să iei cu lingura și să se vadă, noi punem cam jumătate de lingură. Să ai paprică de dorobanți, de județul Arad. Așa? Da. Peste tot. Mai pun un pic? Mai pune, că știi că nouă ne place cu boia. Boiaua nu are numai rol de culoare, are gust, dar de proaspăt, fain. Și piper. Cât de mult. Cum îi place și cu bunica ta, Ami. Pune în toate părțile, știi că rotește-te, să nu pui numai într-un loc condimentele întotdeauna. Am pus și piperul și am lucrat acolo un picuț la el. Și la sarmale este tot umplutura asta, numai că la sarmale se mai adaugă și cimbru. Aia ale noi în familie, că așa ne place nouă. Da. No, și acum cu mânuța, cu mâinile. Cu mâna. Ia și frământă. Am terminat de frământat. Cu cât mai mult, cu atât mai bine, pentru că atunci se și leagă. Așa că acum
O punem așa. Brand se numește în măcelărie, brand. Da. Pasta de carne lipicioasă, frământată, mecanic. Mergem să ne spălăm pe mâini și revenim. Iar acum haideți să îi umplem. Luăm ardeiul cu o lingură, punem carnea în el și apăsăm bine tot carnea, pentru că, din câte vedeți, sunt cam neregulați în materie de Și formă. nici dimensiunile nu sunt foarte consistente, sunt mai mari, mai mici, o să vedem noi cum le alegem după aia, Da. ca să fiarbă deodată. Și îi umplem până sus, dar nu cu vârf. Lăsăm așa o jumătate de centimetru liber. Pentru că la fier ce se întâmplă? Se umflă orezul. orezul. Deci, Cam așa. cam așa. Și acum chestia care ne diferențiază pe noi de alții, și cea probabil de ce a ales această rețetă, e că noi acum vom rumeni ardeii, truc învățat de mama mea de la străbunica ei, buia, iar cum am spus, asta face o diferență foarte mare, mai ales la final, când vine vorba de cei care în mod normal nu preferă să mănânce ardeii. Punem un picuț de ulei la încins. Într-o tigaie largă. Într-o tigaie Se vede largă. că să încapă cât mai mulți ardei odată la prăjit. Și așteptăm până se încingă. Că asta o să fie un pic cu stropi, că așa îi. Da, e bine să avem un capac pregătit Da. alături, și al capacul ăla o să-l punem între deschis, nu neapărat. Că vrem Nu să stea năpușim. complet. Da. Nu, că trebuie să elibereze aburul. Așa, și stai deoparte să nu te stropească. După ce au așa urme de rumenire pe partea aia, îi întorci cu cleștele. Și la fel facem și cu căpăcelele lor. Și acum trage-te deoparte și lasă-i 2-3 minute pe o parte la rumenit. Da, i-am rumenit 2-3 minute pe Fiecare parte. fiecare parte. Cum miroase în bucătărie? Ardei copt. Ardei rumenit, uite ce fain este. Da? Reacția maiar de caramelizare, Da. care dă gust și savoare. Scoate-i pe farfurie cu grijă Să nu și să nu cadă. uităm că trebuie și căpăcelele lor să le tratăm la fel. Ulei nu mai trebuie pus, tot în ăla punem și căpăcelele. Trezește-le acum? direct cu măs, dă-le drum acolo și pe urmă le aranjezi. Și îi lăsăm și pe ăștia să-și vadă de treabă scurt. Deși nu va dura atât cât la cei mari. Bun, s-au făcut și căpăcelele, putem opri focul acum. Îi mutăm și pe... Le scoți acolo tot lângă. Pune-le lângă perișoare, uite că nici n-am arătat Da. că Ne-a mai rămas carne și ne-am gândit să facem niște perișoare pe care să le punem pe lângă. Exact. Că noi am folosit 1 kg de carne cum ar fi pentru 10 ardei și n-am avut numai 9. Și oricum, Unii au fost mai mari, mai mici. Se Da. întâmplă să rămână, dar nicio problemă că o să le fierbem printre ardei. acum ardei au fost și prăjiți un pic, copți, Rumeniți. rumeniți. Avem totul pregătit, îi vom face în 2 feluri. O dată fierți, o parte în ei, mai exact 6, iar pe 3 îi voi pune la cuptor. Cum pentru cei fierți. Luăm înainte frunză de țelină, punem la bază și îi aranjăm, că acum nu mai ard chiar în halul ăla, le punem în picioare. Așa, soldățește. De-aia am ales o oală mai înaltă, ca să încapă ardeii bine unii lângă alții, să se țină unii de alții, să nu se răstoarne. Și totuși să aibă și suficient lichid. Câte ori mergi? 6, nu? 6. Da. Mai e loc de perișoare pe acolo sau nu prea? Da. Da, mai bagă. Mai ținem și pentru cuptor. Vreo 2 punem punem. acolo, 3 bagă pe aici printre. Așa, luăm și după ce am așezat în oală, luăm și căpăcelele, ne punem pe aici să fie, eventual încercăm să facem un puzzle, dar nu e neapărat. În unele de dăți, să știi că i-am acoperit cu felie de roșie. Dar acum am o roșie și țin pentru ardei la cuptor. Aici. Așa, și un căpăcel ne-a rămas de pus la celelalte. Iar acum să punem partea lichidă. Avem 2 sticle de fiecare de circa 400 de Mililitri de pasata. naturală. Natur. și îi dăm drumul aici. Oricum vom mai completa cu apă. Avem acolo aproximativ jumătate de litru de apă. Și mai curățăm și sticlele cu ea.
Punem apă și în fiecare din apa pe care ne-am pregătit-o. Pentru că pune la jumătate. e păcat să Normal. aruncăm ce rămase aici pe perete. Dar nu să aruncăm așa bunătate de pasată. Închideți, Shake, baby, shake. scuturați și acum se și completează cu apă, numai trebuie să stă un pic să... Ajungă peste tot lichid. Și poți să torni și pe a doua, nu contează, e bine să fie acoperiți ei de lichid. Momentan este așa, la limită. O să scadă și se va umfla și se formează sos. Nu știu dacă încape chiar tot. Încape, e perfect, ce să scadă. Oricum, trebuie să fiarbă în... Un pic de sare pun acum, dacă tot umbli cu Da. clama aia acolo, cu cleștele, pune sare, așa de peste tot, din jur împrejur, încă un pic. Și ce mai trebuie pus? Ce pune buia? Punea străbunica un pic de zahăr. Pentru a balansa aciditatea. acidității. Așa. E vorba de 2-3 grame. Nu amestecați sau așa că totuși scopul e să stea și în picioare. Și acum punem zahăr pentru a combate aciditatea. Încă un pic. E echivalentul a jumătate de linguriță. Pentru a combate Roșiilor. aciditatea. A echilibra, nu a combate. Nu, e echilibrat, da. Aciditatea roșiilor. Da. Și acum punem la fiert, la foc mic, Da, mișcăm așa un pic să ajungă oala cu peste ardei tot. incluți, cu capac, pus pe întredeschis. Cât timp? 40-50 de minute o să fiarbă. Îl luăm. Acum pentru cei pe care dorim să punem la cuptor, luăm o formă, iar în plus mai punem și o roșie proaspătă tăiată, pe lângă oricum sosul de roșii. Așa că începem iarăși cu frunzele țelină la bază. Îi luăm și îi aranjăm cum putem. Dacă aveți destui cât să umple tot, atunci încercați să puneți în picioare. Da, nu, aici ai Dar pui cumva- culcați, că așa e forma. Oricum, ăștia au o formă ciudată de la început, de aia am și lăsat. Da. Avem și perișoarele, care le putem pune aici. Căpăcelele, Căpăcelele cum putem. neapărat să torni peste ei toată zeama aia bună din farfuria, Încercăm să mai punem așa. care au rămas după ce am prăjit. Toarnă tot. Luăm și asta. Acum luăm câte o felie de roșie și punem pe fiecare să stea, ca să nu se usuce. În cuptor luăm feliile astea mai Și pe solide. perișoare, chiar bine. Și apoi Acoperim și perișoarele și pe Pe unde mai lângă- ai loc. pe la perișoare. Asta așa. Ce se mai rupe în bucățele punem și pe lângă. Și adăugăm ca și la cele fierte pasata. Pune apă, că e mai Da, pentru că oricum este și în cazul ăsta foarte groasă, mai curățăm cu apă, dar nu atâta. shake, shake, Am de shake. câteva ori. Acum și Le trebuie cilor lichid mult să aibă în ce fierbe la cuptor. E bine. Și așa, iar și un sare și zahăr. Un fir de sare, un fir de zahăr. Și cât îi cocem? Cam o peste oră. o oră durează ăștia, 60-80 de minute, deci să zic o oră și 20 de minute la cuptor la 180 de grade. S-ar putea la început să fie nevoie de folie. Eu acum o să-i las așa fără, să se rumenească ca lumea. Zahăr. Și mergem cu ei la cuptor. Ardei umpluți ca la săbunica buia sunt gata, și cei fierți și cei la cuptor. Iar acum, haideți să ne punem să și mâncăm. Vom lua câte unul din fiecare. Și ce ai pregătit acolo, smântână? Aici avem smântână și pătrunjel tocat. Uite ce fain a scăzut sosul, că era până mult peste nivelul ardeilor. Ok, A fierbinți. scăzut apa, s-a umflat orezul din umplutură. Acum căutăm și o perișoară, pentru că acum ne-a rămas un picuț de carne, am zis să nu... Oh, ce fain, irosim. ai peschitele marinate. Și acum cu polonic, un pic de sos gros. Da, am de aici niște sos Perfect. deasupra. Mai punem și niște smântână.
O linguriță, punem pe el și niște pătrunjel. Iar acum este gata de servire. Hai să vedem. Haideți să îi și gustăm după cât ne-am trudit. Oricum, spor și... Hai să vedem cum au ieșit și cei de la cei făcuți la cuptor. Wow, la fel de fain. Ne revedem la următoarea rețetă. Eu mă retrag cu ei. Nu uita să te abonezi la canalul nostru, ai butonul acolo mai jos, mulțumim!